La finalul săptămânii trecute, bazinul de înot al clubului Steaua a fost locul unde preț de câteva ore s-au predat cele mai frumoase lecții ale prieteniei, acceptării și toleranței. Încurajați de pe margine de Camelia Potec, Gabi Balin și Adrian Bumbescu, copiii înotători de performanță din Ghencea au participat la proiectul asociației CONIL. Transformăm orice dizabilitate în abilitate, parte din proiectul Swimathlon București 2022. Mi se pare extraordinar ceea ce se întâmplă și mi se pare extraordinar pentru că este o lecție de viață pentru noi toți. Așa cum și eu sunt conștientă de faptul că nu sunt perfectă, există persoane cu nevoi speciale, există persoane care au nevoie de noi și fac un apel către toți cei care au posibilitatea să fie alături de acești copii cu nevoi speciale, să o facă și să le fie alături. La eveniment a fost prezentă și echipa Invictus România, formată din militari răniți în teatrele de operații. Echipa Invictus România a anotat și ea în beneficiul copiilor asociației CONIL. Suntem foarte fericiți să-i vedem pe acești micuți care luptă și nu renunță. Este obiectivul Invictus România, să lupt, să crezi în visele tale și să mergi mai departe. La fel fac și acești copii, au niște oameni minunați lângă ei care îi sprijină într-adevăr. Văd că e implicat în foarte multe activități sportive și e un lucru foarte, foarte bun. La final, copiii speciali ai asociației CONIL au fost invitați în bazin pentru prima lor lecție de înot, partea programului gratuit de recuperare și integrare prin sport. Și așa cum era firesc, toți copiii au primit cadouri din partea sponsorilor evenimentului. Oricine își dorește să susține inițiativa impresionantă a acestor copii campioni atât în apă cât și pe uscat, o pot face printr-o donație. Detalii pe site-ul csasteaua.ro.